Bună ziua, dragi prieteni! Astăzi o să vă arăt un joc. Cine apasă mai rapid? Unu, doi, trei și... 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 Unu, doi... Ei, ai trișat! Unu, doi, trei și... Unu, doi, trei și... Ia apasă acum și tu pe buton, apăs și eu. Opa, la egalitate! Hai, 1, 2, 3 și... 1, 2, 3 și... O, da. 1, 2, 3 și... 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 O, da, eu. 1, 2, 3 și... O să faceți și alte filmări mai frumoase. Pa, pa!